salutare și bine ați venit pe canal. Astăzi, după cum ați citit bine în titlu, avem cea mai iubită mașină a românilor. De ce? Dacă vă aduceți aminte, în anii 80-90, după Ceaușescu, când au plecat românii în străinătate să lucreze, să facă și în bănuți, pentru că au fost vremurile ce au fost în România, mulți, când s-au reîntors în România, s-au reîntors cu mașini, cu bani, una alta. Dar care au fost mașinile cele mai iubite a românilor sau mașinile care au cumpărat cel mai mulți românii? Care au fost? Audi A4 sau Passat, Volkswagen Passat. De ce oare au cumpărat românii? De ce toți românii? Că m-am gândit și eu, am stat foarte mult și m-am gândit la chestia asta. De ce oare românii, când s-au dus în Germania să lucreze, s-au reîntors în România cu Passat sau Audi A4? De ce oare? O fi așa de bune, erau fiabile, erau mașinile a șmecherilor oare? Sau ce era cu A4? Așa că astăzi, fiindcă avem această mașinuță, e a lui unui prieten de-a meu, i-am zis, bă, dă să o filmez pentru că n-am prezentat niciodată un Audi A4. Audi A6 am mai filmat, Q5 am filmat, dar un A4 niciodată. Și de ce chiar ăsta? Pentru că mașina asta este ultima, să zicem așa, ultimul model. Nu este din 2023 sau 2024, este ultimul model, dar primul facelift, ca să înțelegeți așa. Dacă vă țineți minte, A4-urile alea mai vechi erau mult mai rotunjoare, mai bombate aici așa, cu stopuri mai rotunjoare. O să vă las acum în ecran aici să vedeți și voi la ce mă refer. Și acum, din 2016 în sus, nemții au zis, bă, hai să schimbăm. A4 este o mașină bună, este o mașină pentru familii, spațioasă, dar hai să schimbăm un pic, să o facem un pic mai sport. Acum, de ce românii au ales Audi A4-urile exact, nici eu nu știu. Pentru că ar trebui să mă pun să întreb 100 de români, bă, de ce ați ales Audi A4? Dar putem încet, singur, să ne dăm cu părerea și să vedem oare dacă reușim și noi să ne dăm seama de ce românii au ales Audi A4. Scurtă paranteză, canalul acesta, fiindcă am văzut ceva comentarii în ultimul vlog ce am postat, canalul acesta nu este permis înjurături și nici comentarii urâte, foarte urâte, ca să știți. Toate comentariile urâte care o să fie scrise la vloguri, eu o să le șterg. Pe mine nu mă ajută chestia asta, pentru că pe mine mă ajută orice comentariu ca să meargă vlogul tot mai departe, dar prefer mai bine să nu am vizualizări și să nu am așa de mulți hateri sau oameni nesimțiți pe canal. Așa că închidem paranteza și continuăm cu mașina aceasta. O să începem cu a vă arăta portbagajul, destul de spațios pentru o familie cu un copil, unde trebuie să bage aici un scaunel sau poate un cărucior. Este ok mașina. Poate românii, când s-au dus în străinătate și au zis, bă, un A6 prea scump. Vorbim de a 6 ani în urmă, era o mașină de categorie, să zicem așa, la nivelul ăsta, iar A4 era un pic mai jos. Acum A4-le oricum era, economic vorbind, era mult mai accesibil pentru toți românii, poate și de asta a fost un motiv de ce românii au cumpărat acest A4. Puteți vedea și voi foarte bine că portbagajul este destul de spațios. Dacă vrei să fie și mai spațios, putem să tragem aici de această clapă, vedeți și voi, și să-l împingem așa. Și uitați acum cât portbagaj aveți aici, în caz de, Doamne ferește, să cărați un dulap sau ceva, aveți loc foarte mult în portbagaj. Dacă tot vorbim de spațiu, hai să vedem cum să stă în spate, pentru că locurile din spate ar trebui să fie alea mai spațioase, dacă tot e vorba de un A4, că românii și-au luat A4 ca să aibă spațiu, că românii au făcut copii. În anii 90 românii făceau mulți copii și le trebuia mașină spațioasă. În primul rând, scaunul din față, vedeți că are aici așa un fel de gaură, de fapt două, vedeți aici că se vede mai bine, ca să, pentru cine mai înalt, nu eu, dar pentru cine mai înalt, să poate să stea aici cu genunchii așa și să nu de scaunul șoferului. Mașina asta are scaunele în piele, avem aici o cotieră, cotiera nu are cup holdere, aici în față vedem că este cheală, nu are clima. Sigur, dacă vreți să aveți clima pe spate se poate, dar nu e standard, trebuie să plătiți voi extra. Aici avem un fel de scrumieră, da, numai că nu se deschide mai mult și nu vrem să tragem să o rupem, și cu o priză de 12 volți, dacă nu greșesc. Acum iertați-mă, corectați-mă voi în comentarii dacă cumva a zis o prostie. Pe locul din spate, vă zic sincer, stați ca în A6-le meu, nu este diferență aproape deloc. Probabil un pic la picioare. Pentru că la mine, deși scaunul este fix, acum este reglat la poziția mea, la mine în A6-le meu probabil este un pic mai mult spațiu. Dar vorbim despre un A4. Mașina de fabrică vine cu niște jante pe 16. Astea sunt jantele ei originale, doar că proprietarul nu a schimbat încă cauciucurile.
Un lucru ce puteți vedea și voi aici, știți că mânerele clasice de la mașină sunt alea care tragi de ele, vedeți? Audi, chiar modelul ăsta de A4 a venit cu un mâner nou, să zicem așa. De ce? Pentru că dați-vă și voi, când vreți să deschideți ușa, ea se ridică în sus, vedeți? Pentru că toți și-o dați seama că oamenii când vin să deschidă ușa, nu trag așa, ci trag în sus. Și atunci de ce să forțezi mânerul? Poți să faci de mâner care se ridică în sus. Așa. În față regăsim aceste faruri mai agresive, i-au schimbat forma și în față și în spate. Vedeți, farurile acestea sunt niște faruri LED cu xenon. LED, aici vedeți și voi, o grilă aici drăguță, e negru mat, dar cromul ăsta strică aici, știți foarte bine, nu sunt fan crom, ar fi fost poate mai faină să fie aici tot complet negru, un black complet, dar nici proprietarul mașinii nu este așa fan din ăsta sport, să tuningheze mașina, să facă nu știu cum. Pe locurile din față, aici se schimbă un pic deja aspectul mașinii, pentru că în primul rând, scaunul din fața șoferului, știți și voi foarte bine, este cel mai comod, cel mai frumos, una alta. Avem niște scaune manuale, avem aici, dar e manual, o extindere, dacă cumva sunteți mai lungi în picioare. Scaune încălzite, pentru că nu, cred că orice scaun în piele are încălzire. Ce îmi place foarte mult și un lucru foarte frumos este acest schimbător, pentru că l-au făcut mai lat și mai micuț, să zicem, nu așa tare înalt, ceea ce este foarte comod și când conduci să poți lăsa toată palma aici și, nu știu, te simți parcă în avion, nu știu, când stai așa cu dita mai... Știți la avion când accelerează că au maneta aia acolo cu... Și, eu nu știu, e frumos, mie mi-a plăcut dintotdeauna, de când am văzut modelele de la Audi cu schimbătorul ăsta, am zis, wow, super fain. Consola centrală foarte mare. Acum trebuie să dăm și cu hate, știți foarte bine, nu înțeleg de ce n-au închis și ei capolderele astea. Dar arată frumos, mașina are niște ambientale foarte frumoase și sunt băgate și în în aceste capoldere. Scurt, uitați-vă și voi ce fain căluț a trecut acum pe lângă noi, căluț alb, foarte frumos. Ce pot să vă mai spun e că aici avem încărcare wireless, pentru că mașina, v-am zis, 2019 deja avea încărcătură wireless, un spațiu de depozitare nu foarte mare, pentru că dacă tu pui aici telefon nu mai poți să mai pui multe lucruri deasupra, dar este destul de ok. Un volan simplu, dar totodată drăguț. De ce? Pentru că volanul acesta este un volan minimalist, dar totodată dotat. În ce sens? În primul rând, vedeți și voi aici că nu are multe butoane, vedeți? Are doar modalitatea de a vorbi, volumul și aici de a schimba setările din computer de bord, dar este dotat de padele pe volan, vedeți? Ceea ce așasele meu, de exemplu, nu are și o să le încercăm după aia când o să facem test drive. Dar în schimb, volanul acesta se conduce foarte bine pentru că, vedeți și voi aici, a fost decupat și puteți să puneți aici degetele când vreți să fiți și voi mai sportivi. Ce îmi place mai mult este, bordul aici este minimalist, dar este drăguț, pentru că au rămas cu acestea 3 rotițe manuale, exact cum erau în urmă, nu au schimbat, n-au făcut din alea touchscreen sau așa, dar au rămas, vedeți aici, gradele puteți să dați manual, ventilația cât de mult și zona unde să dați. Dar ce îmi plac butoanele astea de aici e pentru că le-au schimbat forma și nu mai sunt ca butoanele astea clasice de aici, vedeți așa cum apăsați, ci uitați aici așa, se dau în jos. Pac, pac. Deci vă simțiți exact ca într-un avion, exact ca și atunci când vă pregătiți în avion, știți că apăsați butoane pe sus, apăsați aici, dezactivați start-stop-ul, poate vreți să activați sensorii de parcare. E făcută ok mașina, este foarte drăguță din partea mea. Acum înțeleg eu de ce românii și-au luat A4, pentru că, era spațios, era comod și o să vedeți și voi după aia, se conduce foarte, foarte bine. Este foarte silențioasă în primul rând, în al doilea rând stă foarte bine pe asfalt și în al treilea rând este foarte plăcut să conduci Audi-le ăsta 4. Este destul de joasă mașina, ceea ce te face să te simți așa mai sportiv, dar totodată este și station wagon, deci ai și spațiu și este și pentru o familie. Ca să închidem, ultimul lucru ce vreau să mai spun despre mașina aceasta, are senzor de parcare, senzor de ploaie, senzor de lumini, pilot automat, senzor de citirea semnelor, distanță automată între ela din față și tine, frân automată în caz de urgență. Mașina este dotată cam pe plan de senzor și de ajutorări,
este foarte ok. Și ultimul lucru, oglinda asta oglinjoară fără ramă, o are A4-urile și nu are a 6-le meu așa ceva. De ce o are? Sub capotă regăsim un simplu motor de 2150 de căruți. Motorul ăsta de 2000, egal că e la A3 sau A4, la A6, motorul de 2150, 170 sau 190 de cai este foarte iubit de români. De ce cauză? Pentru că consumă foarte puțin. Și eu am un motor tot de 2190 de cai și am văzut lucrul acesta deja de 4 ani în mașina și chiar am văzut, consumă foarte puțin. M-am uitat un pic la consumul mediu și de la mașina asta și are un consum mai mic decât al meu. Mașina este motor de tractor, să zicem așa. Dacă te pui, când pornești motorul și te pui lângă, face tanca, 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 tanca. Dar în schimb, odată că închizi capota și ești înăuntru, nu mai bârie, nu mai vibrează și nu este așa de gălăgios. Două bări stabilizatoare, ceea ce eu la Audi-le a meu A6 nu l-am. Bă, e bun că a pus, din cauza vibrațiilor, centrala motorului, știți și voi foarte bine. Așa că acum nu mai stăm pe gânduri, exact cum am obișnuit, dăm un test drive și un 0-100 dacă apucăm, și sper să apucăm, pentru că avem o surpriză. După ce ne-am pus acum centurile, suntem gata de pornire și surpriza este că am GoPro-ul acesta ca să vedeți și voi în sfârșit cum este să stai la volanul unei mașini. Deci POV-ul la mașina asta este în felul următor, vedeți și voi aici, se vede bordul, care, apropo, nu este cel digital, ci a rămas analogic, deci are două ceasuri, dar în schimb are un bord drăguț, cochet. Și ce pot să zic? Uitați-vă, acum dezactivăm aici și noi start-stop și hai să pornim la drum. Închidem geamurile ca să auziți și voi cât de silențioasă este mașina asta. Ce pot să vă mai arăt? Bă, mașina se conduce fain, vă zic sincer. Știți foarte bine, eu conduc un A6 deja de 4 ani și sunt obișnuit cu Audi. Știu ceea ce înseamnă să conduci un Audi. Și vă zic sincer că diferența mare între Audi A4 și Audi-le meu A6 nu este aproape deloc, este minimală. Se stă la volan la fel, vizibilitatea este la fel, loc, spațiu este aproximativ la fel. Bă, e ok. Mașina este super ok. Așa că revenim acum de la un 0-100 să vedem dacă mașina asta se comportă așa de bine și când o pui pe modalitate sport. Și dacă trage sau nu trage. Mergem! Până o să dăm noi un 0-100, vreau să vă reamintesc că dacă vreți să mai vedeți vloguri de genul acesta cu mașini și dacă vreți să vedeți și alte mașini mai frumoase, nu uitați să dați un like și un subscribe, că mă ajută foarte, foarte mult. Știu că în fiecare vlog vă cer chestia asta, dar este complet gratuită pentru voi, nu vă costă absolut nimica și pe mine mă ajută foarte mult. V-am zis, nu câștig niciun ban, dar mă ajută foarte, foarte mult, că mă încurajează. În plus, mai avem un anunț de făcut. Dacă cumva sunteți din zonă, din Viena și vreți ca mașina voastră să apară pe canalul acesta și vreți și voi să apăreți cu mine într-un vlog, să înscrieți în comentariu și noi în legătura și să putem să filmăm și noi ceva împreună. Să cunosc și eu abonații mei. Suntem acum pe un drum în afara orașului, deci nu face nimic ilegal. În spatele meu nu vine nimeni, în fața mea nu este nimeni. Așa că acum avem tot timpul să stăm, să închidem și clima, ca să zicem că avem motorul ăsta în forță. E pus pe modalitate dinamic. O să punem pe modalitate manuală, așa, ca să schimbăm noi din padele. Așa că 3, 2, 1... Așteptam sincer să pornească mai repede, în schimb, când am călcat accelerația deodată, o sta câteva secunde, cred că vreo 2 secunde o sta și nu porni mașina. O să mai dăm încă una, să vedem, să mai încercăm. Probabil, nu știu, poate n-am dat eu bine. Și hai să mai dăm o dată, așa cum nu mai schimbăm manual, ci lăsăm să schimbe ea. Hai să vedem. 3, 2, 1... O pornit un pic mai bine și am 100. Da, cred că din cauza că era pusă pe manual, schimba un pic mai încet sau mă rog, poate timpul ăla, secundele alea de reacție până ce am dat eu pe padelă și o schimbat, s-o simțit.
Acum vă dați și voi seama, mașina are 150 de cai și este destul de grea. Nu este grea cât una 6, dar totuși este destul de greuță pentru că e lungă. Și din cauza asta oricum se simte diferența. Nu e un motor de 3000. Știți foarte bine când am filmat Q7-le ăla cu 300 și ceva de cai, o pornit așa deodată, deci a fost super. Asta e mașină de familie. Poate v-ați dat și voi seama acum, după vlogul acesta, de ce românii au vrut neapărat să aibă și ei un Audi A4, din cauza spațiului, din cauza consumului și din cauza fiabilității, pentru că motoarele astea 2000 îi schimbi la uleiul la timp, îi faci distribuția, schimbi plăcuțile, mergi decent cu ea, vă pot garanta, mașina asta este 2019 cu 272.000 de kilometri și sunt toate piesele încă originale pe el. Orice arc, orice suspensie, orice... Ok, mi-a zis proprietarul că bucșile au fost schimbate odată, dar brațele, planetarele, sunt toate ale originale. Mașina Audi este o mașină destul de fiabilă, din cauza asta românii o cumpăra mașina asta. În mare, ăsta a fost și vlogul de astăzi. Dacă v-a plăcut, dați un like și o subscribe. Dacă nu v-a plăcut, dați oricum un like, că mă ajută foarte mult. Noi vă mulțumim că ne-ați urmărit. Dacă v-a plăcut acest A4, scrieți în comentarii. Dacă am greșit cu ceva în vlog, scrieți oricum în comentarii. Sunt deschis să vorbim, să discutăm și noi ne revedem de la următorul. Salut!